infanterie, care și-au lăsat oasele, cum spunea domnul comandant, și la Oarba de Mureș și pe alte meleaguri. Domnilor comandanți, subofițeri, militari și gradați profesioniști, purtați în sufletele dumneavoastră memoria vie a înaintașilor dumneavoastră care nu au precupețit nimic pentru a-și îndeplini o datorie sfântă pentru acest popor. Din cauza aceasta, eu, ca militar bătrân, vă doresc înțelepciune, curaj, să vă lumineze Dumnezeu mintea și fapta și să vă ridicați, într-adevăr, la înălțimea faptelor de arme ale înaintașilor dumneavoastră, care se sting în istorie de peste 182 de ani. Cu același prilej, mă adresez cu mare respect familiilor dumneavoastră care reprezintă resortul moral al izbânzii dumneavoastră acolo într-un teatru de operații îndepărtat. Să purtați cu voi cinstea, onoarea, demnitatea unui popor iubitor de pace. Nu va fi o misiune ușoară. Dar vă rog cu chipzuință, cu înțelepciune, în bună cooperare cu aliații noștri de acolo, în spirit camaraderesc, să vă îndepliniți misiunea onorabilă. Din cauza aceasta vă doresc, domnilor, mult succes dumneavoastră, multă răbdare și tenacitate familiilor dumneavoastră și mă rog bunului Dumnezeu să vă ajute să vă întoarceți acasă la cei dragi cu misiunea îndeplinită. Vă mulțumesc și am onoarea să vă salut. Dăm cuvântul directorului executiv al Fundației pentru apărarea cetățenilor împotriva abuzurilor statului, doamna Oana Florea. Bună ziua! Sunt onorată că mă aflu astăzi aici. Trebuie să știți că este o premieră în cadrul unei astfel de ceremonii și dorim să rămână un obicei. Astăzi Fundația Pacea adresează un mesaj din partea celor mai mici cetățeni ai țării către cei mai curajoși cetățeni ai țării. Un grup de copii vârstă de 5 ani din cadrul unei grădinițe din București dorește să mâneze un steag, un drapel, pe care scrie, este desenat un zâmbet și scrie vă iubim și vă așteptăm acasă, și niște desene pe care, niște picturi pe care vă roagă să le luați cu dumneavoastră și să le purtați în suflet. Din cauza ploii nu o să le pot arăta acum, deși mi-aș dorit foarte mult. Trebuie să știți că cei mai mici cetățeni ai țării vă iubesc, vă admiră și vă respectă. Adresez un mesaj de mulțumire familiilor dumneavoastră pentru încrederea acordată și pentru darul făcut. Vă mulțumim dumneavoastră pentru că existați și pentru tot ceea ce faceți pentru noi toți, pentru că ceea ce faceți dumneavoastră este imaginea noastră a tuturor. În încheiere vreau să adresez un mesaj. Așa cum astăzi, aici, ați spus toți prezenți, ați spus prezent, sper ca și la toate toți să spuneți prezent. Mult succes! Celor mai mici dintre români pentru darul făcut și asigurăm acest unitatea inclusă de ei că vom conta cu cinste, o mare bucurie de faptul celor 6 luni și la întoarcere mașina și la loc de cinste ne vom Stimați invitați, are loc constituirea dispozitivului pentru defilare. Detașamente! Detașamente!
Două fete am mai văzut. Se vede foarte bine că e departe. Și că se vede și micuț. Super. Bine, mă. Onorată asistență, urmează defilarea grupului de comandă românesc și a batalionului 1 manevră Golden Lion. Detachamente colonieri! Detachamente! Pentru defilare! Onorul spre dreapta! Înainte! Marș!
Timicu cap mare. Dai seama. Asistență în ceremonia militară s-a încheiat. Vă mulțumim pentru participare și vă dorim o zi plăcută în continuare.